Imunizarea medicilor de la Spitalul Clinic Republican a început în această dimineață. În doar o oră, 10 specialiști au primit prima doză de vaccin produs de AstraZeneca. Potrivit doctorilor, deocamdată, starea lor de sănătate este bună. Noi am început vaccinarea abia de o oră și din cauza anumitor momente de organizare, procesul este un pic mai migălos, dar deja cred că avem 10 persoane care sunt vaccinate. Persoanele deja care au fost primii s-au întors în activitate. Acest vaccin are exact aceleași tipuri de reacții adverse. Dureri la locul injectării, cefalee, temperatură ridicată până la 38 de grade, care, în linii generale, timp de 24 de ore, dispar. După circa 15 minute de la injectare, am reușit să vorbim cu primii imunizați. Aceștia ne-au spus că se simt bine, dar sunt conștienți că ar putea urma unele reacții adverse. Nu este dureros. Mă așteptam ca să fie dureroasă înțepătura, am mai primit injecții. Nu, este o procedură și o înțepătură foarte simplă. Durere nu simte și deja, cred că 20 de minute au trecut. Și senzația este destul de bună. Noi din start ne-am pus ca și scop, noi nu ținem cont de producător, noi acceptăm vaccinul pe care ni-l recomandă autoritățile și specialiștii în domeniu. Nu ar trebui să fie reticență la vaccin, vaccinul fiind unul dintre puținele colace de salvare în această pandemie și în infecțiile virale. Noi știm că oricare reacție adversă poate fi de la oricare vaccin, nu are importanță asta contra vaccina COVID-19 sau oricare vaccină care noi facem pentru noi și copiii noștri. Eu nu mă tem, am trecut prin perioada asta de boală în luna noiembrie, forma era medie, am stat acasă, n-am fost internată, dar oricum am luat decizie să mă vaccinez numai decât obligator. Chiar am rugat dacă este posibilitatea să fiu prima, că asta e unica metodă pentru noi. Cele 21.600 de doze de vaccin au fost oferite de România, Republicii Moldova, pe 27 februarie curent. Acestea sunt distribuite în toate raioanele țării, inclusiv și în regiunea transnistreană. Tot astăzi a început imunizarea și la Spitalul de Urgență de la Chișinău. Vaccinul AstraZeneca are o eficacitate de doar 65%, intervalul de administrare fiind de la 4 la 12 săptămâni. Daniela Danilova, Victor Duduc, Accent TV.